Fetelor, m-am reîntors cu un nou episod în care voi face toate lucrurile mele cu Violeta. De întâi să începem cu hainele. Deci este acest maiou cu Violeta. Violeta în concert. Da. Este Violeta. Aici este roz, rujuri, lacuri pentru unghii, parfumuri, globuri, diferite parfumuri și în spate este roșu. Al doilea maiou, care este așa, îl știți din episoadele trecute, este așa cu Violeta și aici este muzică, aici este mai lung, aici mai scurt, este în fel de culoarea piersicului, nu știu, și ceva și aici este așa transparent. Să începem cu albumul. Avem poza cu Violeta și Leon și aici Francesca și aici am semnul meu de carte cu Camila și Francesca, Violeta și Leon, Diego, Marco, Federico și Leon și semnul Violeta, Violeta, Camila, Francesca, Ludmila, Leon și Andres, o prăjitură și o prăjiturele care scriu I love you. Semnul de carte este roșu. Apoi poate este aici. Este aici. Apoi cutia cu decupajele Violeta. Aici sunt Violeta, aici Francesca, Marco, Maxi, Violeta, Federico, Leon, Diego, Camila, Angie. Și pe spate sunt Violeta. Aici sunt reviste, decupaje diferite. O să-mi spuneți și o să vă le arăt. Să vi le arăt. Apoi, cutia de la Cosmetica cu Violeta 2. Este Violeta, dar s-a rupt un pic pentru că când... Aici așa. Și acum o să vi le arăt. Deci, aceasta este farduri pentru ochi, ruj, este așa rujul, și două inele. Unul așa în formă de inimioară și unul în formă de floricică. Apoi avem caietul la arta de discuții aici cu sticker Violeta. Apoi matematica distractivă, sunt clasa 4. Cu stickerul Violeta, același. Aici este cu stickerul Violeta scriind în jurnal și aici inimioară. Apoi am jurnalul meu personal și acesta este un nou semn de carte pentru jurnal. Aici este cu Violeta și Leon, cu Violeta, semnul Violeta și aici un zâmbet de la Ludovica Camelo. Aici este o floricică și aici este așa. O să-mi spuneți dacă vreți să vi-l arăt complet. Apoi, cele două volume din Violeta 2. Acesta este a treia carte. Da, Prietene pe viață este a treia carte. Cartea a treia.
prietene pe viață cu Violeta și Francesca. Este așa un bilou mare. Sunt 10 capitole. Aici, de întâi poți să scrii orice vrei. I love Violeta. Și aici, tot la fel. Este o pagină goală, poți să faci desene, orice vrei. Eu încă nu am început să desenez, ultima pagină este așa. Apoi, primul sărut este cartea 4, ultima carte. Este așa. Aici este așa, tot poți să faci ce vrei. Aici la fel și aici la fel. Prima pagină este așa, cum începutul și ultima este așa. Deci este cu Violeta. Apoi, am cele două cărți, din două volume. Acesta este al doilea volum și acesta este al treilea volum. Al doilea volum este Călătorie în orice anotimp și Secretele modei este al treilea volum. Începutul este așa, poți să faci ce vrei. Aici tot poți să faci ce vrei. Se începe așa, despre Violeta, diferite însemnări. Violeta și Ludmila. Deci să-mi spuneți să vă arăt tot cartea. Deci este așa, tot așa, tot așa și aici așa. Și pe spate tot este așa și arată așa. Și la spatele la Călătorii în orice anotimp tot este așa. Păi, cele două cărți. Deci asta este totul s-a început și asta sunt eu. În fiecare sunt 50 de sticăre. Aici este așa. Și așa. Așa. Aici trebuia să scrii scrisoare lui Violeta. Aici tot sânge de sticăre, așa, și aici, așa. Poi, albumul Violeta, cu Violeta, Fluturaș, Inimioară, Francesca, Fluturaș, Violeta și Ludmila, Căști, Leon, Violeta, Leon, Diego și Violeta, sunt Violeta. Jurnal, revista numărul 1 oficială, revista numărul 4, nu mai țin minte. Aici este porter cu Ludmila, cu Maxi, cu Camila, cu Leon. Asta a 4-a, ori a 5-a, nu mai țin minte. Aceasta este plata, așa. Sunt niște foi. Niște cărți, niște foi, apoi se încep posterele care din acele două jurnale, din aceste două jurnale, postere. Așa cu Ludmila, Lara, Jackie și Violeta, Diego și Leon, Violeta și Ludmila Mare, Violeta și Diego, Nate și Maxi. Aici este Marco și Violeta. Aici este calendarul Violeta. Aici este caietul Violeta de română cu Violeta, Leon și Tomas. Și aici cu Violeta. Aici sunt niște foi unde scrie solis completine de ziare. Și aceasta a fost încheierea. Deci am foarte multe lucruri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Oho. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 este tot de aici. 15 plus 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, stați un lucru am uitat, 35 și 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50, 51, 52, 52, atât. 52. 52 de lucruri. Poate am și mai multe, dar este tot. 53, 54. Am uitat. 54. Da? 54. Aceasta a fost pentru astăzi. O să fac următorul episod când o să vă arăt jurnalele, toate acolo. Fiecare câte un episod. Bine, ne vedem în următorul episod unde vă arăt jurnalul meu personal. Pa! Ne vedem data viitoare!